Ai, tale sunt toate Băieți, ei mei sunt toți nori care băieți, fără și cum. Ce, mă? Eu dacă intrat dați în concurs. degețica. Ce ai zis, mă? Ce? Dacă dați degețica. Ce degețică? Adică... Tu ești prost? Ce duci tu ca bă prostule? Ești Da, bă, prost. Sonica cu tic. Băi, și Ane- tu ai pizdă, hai de capul, e prost, mă. Bă, degețica se zice la femei, bă, Hai handicap. de capul meu. Bine, dar în fine. Ce... Uh, vă iese transparent? Ce? Ce? Iese transparent? Ce? Nu. E alb, Lol. bă. Zghețu, bă, prostule. Dar mie nu e alb. Hai de Păi capul normal meu. dacă ai avea 12 ani, bă. Hai da cât de prost e copilul. Bă, știți că eu acum, Da, bă, acum am eu dat una de acum test așa. înregistrez la live stream. Bă, Dar handicapatele. acum am dat una de test așa, Bă, știi? nici floși Da. la youtuberi. De fapt două. Nici floși la Hai de cură. Două ce? capul meu. Două. Ce două? Două și cârna. Două ce, Alex? Ce că Ne. zice țiga. Păi el poate dă degețica, nu? La cură. Pe bune, Alex, chiar așa faci. La cură. La degețică la cruț. Da, mă. Nu știu, la... Așa, bârbâ, bârbâ. Asta știi că e pe filmare, nu? Întreabă-l bă pe taică, că e Alo? mai Asta sincer. știi că e pe Întreabă-l filmare, pe nu? Cornel. Da. Alex, Întreabă-l tu. Întreabă-l pe Cornel. Fii